Bă, data trecută când am venit cu mașină ca asta aici, am scos 0,9. Acum am scos 0,7% de kilometri. Și ca să lămurim o chestie, mașina este făcută să meargă și cu benzină și cu curent. Eu am mers în modul auto, adică combinat. Acesta e consumul pe care îl faci dacă alimentezi mașina și de o parte și de alta. Și așa obții și cele mai bune costuri de rulare. Nu-mi vine să cred cât de repede se întunecă în zilele de noiembrie. Adică m-am trezit la 7:30 cum mă trezesc în fiecare dimineață, am luat micul dejun, am fost să iau mașina și s-a făcut 4. La 5 se întunecă. Păi da, nu mai rentează să fii vlogger dacă n-ai lumină. În spatele meu, doamnelor și domnilor, este noua Kia Exceed model 2023. Eu nu de mult am făcut review la Kia Exceed model 2022, care era pre-facelift. Ceea ce înseamnă că nu vom intra atât în detaliu, pentru că am mai făcut review la mașina asta fix cu motorizarea asta de plug-in hybrid. Dacă e vreo informație de care aveți nevoie, vă uitați în acel clip. Are 104.000 de vizualizări, îl găsiți ușor. Astăzi ne concentrăm pe diferențe și pe noutăți. Deci ce au adus la facelift, care sunt noutățile. O să se întunece, că n-am timp într-o oră și ceva să filmez totul, așa că partea de condus probabil va fi pe întuneric. Așa că nu mai lungim, mașini cu Luci Popa începe! Apropo, dacă vă întrebați de ce stau cu căciulă pe cap la 15 grade, este pentru că eu n-am mai răcit dinainte de pandemie și nici nu o să răcesc și nici nu vreau să răcesc și așa mai departe. Plus că mi îngheață urechiușele. Bun, iată noul XCED de la Kia, model 2023. Făcut în aceeași fabrică, făcut pe aceeași platformă. Apropo, acum fabrica de la Zilina folosește cu 40% mai mulți roboți și toate modelele, inclusiv portii, se fac pe aceeași linie de asamblare. Motorizările sunt în mare parte la fel. Dotările sunt în mare parte la fel, o să spunem imediat ce s-a schimbat. Kia a vândut 120.000 de Exceed-uri în Europa, fiind al doilea cel mai popular model. Deci ăsta este un model important pentru Kia. Și totodată este cel mai popular model din gama Ceed. Și am mai spus-o și o să mai spun, Ceed, Exceed, ProCeed, Ceed Station Wagon sunt toate modele bazate pe Ceed. Ușile de la Exceed sunt aceleași ca la Ceed. Calificativul Euro NCAP de 5 stele pe care l-a primit Ceed Facelift a primit și Exceed Facelift, pentru că nu l-au mai testat. La fel cum e BMW X3, BMW X4, seria 5, seria 6, X5, X6, X3, X4 și așa mai departe. Nu se mai testează mașina încă o dată. Pur și simplu, acela este calificativul. Ceed, Exceed, de fapt, este o variantă de caroserie a lui Ceed. Începem ca de obicei cu luminițele. Ia uite-le. Farurile B-LED, care sunt opționale. În standard cred că vine cu halogen sau cu LED normal. Cred că cu halogen vine, da. Am uitat complet această informație. Bun, dar dacă alegi farurile astea B-LED, care sunt și bune pe deasupra, ai 3 lumini de zi în forma unor cuburi de gheață, așa zic ei, ice cubes. Deci cam aceasta este semnătura luminoasă. Și dacă vrei să semnalizezi, atunci luminile de zi devin semnalizări, dar farurile rămân aceleași. Iar luminile de ceață sunt aprinse acum. Luminile de ceață au fost integrate în blocul optic pentru a avea acele air curtains, prize de aer care mai îmbunătățesc un pic aerodinamica mașinii. Cum vi se pare botul mașinii? Avem grila Tiger Nose, sigla nouă, bara față complet redesenată, chiar că complet. Deci cam așa arată Exceed-ul din față. Unul dintre cele mai frumoase crossovere din această clasă și bătaia între cele mai bune din acest segment se dă între două modele. Exceed și cu Mazda CX-30. Avem aceleași oglinzi cu aceeași semnalizare. Oglinzile nu sunt foarte mari, însă ce vreau eu să vă arăt este viteza lor, pentru că cei de la Kia fac unele cele mai rapide motorașe pentru oglinzi. Dar nu am venit aici pentru oglinzi, am venit pentru luminițe. Și pentru că mașina e pornită, dacă ieși cu Kia în mașină și motorul pornit, bipăie doi. Hai să vedem noua semnătură luminoasă, semnalizările full LED, semnătura luminoasă care se extinde așa până în lateralul mașinii, foarte mișto. Dacă alegi versiunea GT Line, apropo, dacă ai volanul pe stânga, ceața e pe stânga, dacă ai volanul pe dreapta, ceața este pe dreapta, marșarierul pe partea cealaltă. Dacă alegi versiunea GT Line, care nu se poate achiziționa pe Exceed plug-in hybrid, doar pe celelalte, atunci ai o altă semnătură luminoasă cu niște LED-uri 3, niște blocuri de LED 3D
Sunt și pe Seed, și pe Exceed, și pe Proceed, și pe Seed Station Wagon. Seed, în sus, Seed în jos. Oricum, bara este schimbată. Observăm că nu avem guri de evacuare deloc. Avem ceva ce seamănă, ce imită gurile de evacuare. Un pseudodifuzor nou. La GT-Line este în culoarea caroseriei. Și cam așa, cam acestea sunt noutățile la Exced în spate. Crossover Community of Europe with European Design. Plug-in Hybrid Electric Vehicle cu fontul de la EV6. Că EV6, dacă întorci invers, scrie 9A3. Te rog eu, nu mai bipăi. Te rog eu din suflet, nu mai bipăi. Nu mai bipăi. Mașina asta bipăie din toate încheieturile. Acum nu mai, dacă deschid ușa, nu mai bipăie. Deci dacă încui, oprești motorul și ai ușa deschisă, bipăie. Acum, apropo de făcut ceva, ăsta este bușonul de încărcare, ok? Nimic greșit la chestia asta. Înainte, puteai să-l deschizi cu mașina încuiată. Acum nu mai poți, dar dacă apeși pe el și după aceea uiți, doar te joci așa ca mine, sau te joci cu un copil și apasă pe el. Pe aia când descui mașina, păc, se deschide și el. Apoi dacă încui mașina și vrei să-l închizi, no se puede, amigo, no se puede, no se puede. Nou pe Kia excedent bugetar sunt jantele pe 18. Bine, toate jantele sunt diferite. Pe GT-Line niște jante, pe modele normale niște jante, pe plug-in hybrid alte jante. Însă, pe GT-Line niște jante, pe modele normale niște jante, pe plug-in hybrid alte jante. Însă, înainte puteai să-ți iei doar jante pe 16 pe plug-in hybrid. Acum poți să-ți iei și de 18. Acum, dacă ți iei de 16, mașina e mai confortabilă. Consumă mai puțin, autonomie mai mare. Tot ce vrei tu. Costă 266 de euro și dacă este să mă întrebați pe mine, rămâneți la alea de 16, plus că au niște dimensiuni 20, 205, 60, 16, pe când astea sunt mai măricele, nu mai știu că sunt 2, 3, 15, 4, 15, 18 și lăsăm la o parte confortul, lăsăm la o parte faptul că o anvelopă mai groasă îți dă mai mult feeling în direcție. Bă, prețurile anvelopelor au explodat un pic, așa că rămâneți la alea de 16. Sunt numai și numai avantaje. Singurul dezavantaj ar putea fi estetica, dar asta depinde doar de voi, dragii mei. Mie îmi plac jantele mici și mașinile chele, dar eu sunt diferit. În rest, aceeași suspensie independentă pe spate, același McPherson, același discuri de frână față, aceeași greutate. Nu prea s-a schimbat mare brânza. Ce mi-a plăcut mie mereu la modelele Kia este acest lucru. Cum îți dai seama că mașina te-a recunoscut? Cum îți dai seama? Uceau! Ha! Ce tare! Deci când te apropii de mașină și faci uceau, atunci își dă mașina seama că tu ai cheia în buzunar și uite că te recunoaște, dar nu se deschide, doar îți pregătește oglinzile. Ei, dacă... Dar bine, sunt sigur că se poate dezactiva chestia asta. Așa o deschizi, evident, așa o închizi, nu ai keyless în spate, exact ca la modelul pre-facelift. Mi se pare unul dintre cele mai mișto tipuri de keyless. Ăsta cu butonel cu mare Kia, Hyundai Sangyong, etc. Pentru că dacă nu vrei să deschizi ușa, dacă nu vrei să descui mașina, ea nu se descuie cum se întâmplă la alți producători. Materialele, în teorie, au fost îmbunătățite. Oricum, Kia avea niște materiale bune pe Exced și, ia uite, 1, 2, 3 materiale moi, frumos. Aici ai textil la alte versiuni, capitonat aici cu cauciuc, aici nu e capitonat, n-ai voie cu pahare, doar cu sticle. Avem scaunul de șofer electric, încălzit, ventilat cu memorie, cum l-aveam și la generația trecută. Ia să-l punem pe memoria mea. Asta este memoria mea de scaun. Apeși o singură dată și motorașele răspund rapid. Scaunele în principiu sunt aceleași, deci nu prea avem ce să spunem în plus. Un lucru despre uși. Ia uite-l. Nu acoperă pragurile, ceea ce înseamnă că există o mică șansă să te murdărești aici, dacă vrei să intri în mașină. Nu e mare scofală, dar am zis să zic. Apropo, ușile sunt aceleași luate de pe Seed, identice. Dacă tu furi ușa asta și o pui pe un Seed, încape. Scurtă povestioară despre geamuri. Avem impuls la șofer și la pasager cu protecție, da? Pentru geamuri. Și avem și impuls în spate cu protecție. Ritmul la care mașinile coreene evoluează este absolut fascinant și fulminant în același timp. Au reușit, dragii de ei, să mute deschiderea bușonului rezervorului de pe podea, cum am eu la Kona, spre exemplu, aici, să-l pună aici. Mai au vreo 2, 3, 4, 5 ani până să îl poți deschide apăsând pe el. Acum, dacă ți iei versiunea Plug-in Hybrid Electric Vehicle, ai bine, atunci pierzi litri la consum, pierzi litri la rezervor, pierzi litri la portbagaj, pierzi litri la orice. Deci, benzină, 5 sau 10% etanol și în felul următor. Dacă te duci, alimentezi,
nu mai ai voie să alimentezi din nou pentru 20 de minute. Țineți minte acest lucru. Uite, vezi? 20 minutes. 20 de minute. Că nu e Ferrari. La cât consumă asta, în 20 de minute, nici n-a pus să pornești motorul. Ia să vedem, se deschid geamurile din cheie. Toate 4. Ia să vedem, se închid geamurile din cheie. Toate 4. În spate geamurile nu coboară de tot și mai avem și privacy glass acum pe echiparea asta. Asta este cheia de la Kia, cu noua siglă Kia. Zici că e grenadă. Și dacă ți-ai apăsat, ia să vedem, focalizăm. Se deschide și nu trebuie să ți-ai apăsat pe cheie. Și cam așa este portbagajul. Am zis că vorbim despre portbagaj, el a rămas la fel, 426 de litri pentru versiunile non-plug-in și 291 pentru versiunile plug-in hybrid. Mocheta a rămas aceeași, medie de calitate. Aici, la versiunea plug-in hybrid, ia uite, mai aveți un spațiu de încărcare, o adâncime de 85 de centimetri, o lățime până aici de 94 de centimetri și o lățime până aici de 103 centimetri. Asta dacă vreți să știți ceva despre portbagajul ăsta. Apropo, ai podea plană dacă vrei să încarci obiecte voluminoase, bancheta este rabatabilă 60-40, opțional pe anumite versiuni 40-20-40. Ce mai avem aici în spate la portbagaj? Aici e bateria de 12V, aici este bateria mare de plug-in de 8,9 kWh. Aici e o chestie cu care să te strangulezi când vine factura la căldură. Aici un cârlig, aici alt cârlig și aici o priză de 12V la 180 de W. Ce mai avem aici? Da, într-o gaură mică, cam cât o vezică, se odihnește Denis, mingea mea de tenis. Dar, ia fiți atenți aici. Dacă ți se strică mecanismul electric prin care se deschide bușonul, ai chestia asta. Și ca să vezi cum sunt coreenii, fiți atenți aici. Ling Xiao Bei și așa, la, da? Ei, chestia asta se scrie foarte puțin, foarte succint, să zicem. Fuel Filler Door Manual Release Handle. Bă, frățică, mai multe cuvinte găseai? Puteai să zici Fuel Door Release și atât. Fuel Filler Door Manual Release Handle. Bă, dă-te în spana că dacă e manual, nu e handle sau ce. Trebuia să fie, mă rog, e amuzant. Deci, dacă vi se strică de acolo, puteți să îl descrieți. Acesta este portbagajul. Dacă vreți să rabatezi bancheta, se rabatează foarte ușor. De la acest mâner, o ridici frumos, centura nu se prinde pentru că are suport. Deci, în afara volumului care suferă din cauza bateriei litiu-ion, Kia Exceed are suficientă practicalitate pentru o familie mică sau tânără, sau chiar mai mare. Puii mei se duceau ăștia cu Polo în concediu, nu vă duceți voi cu Exceed-ul. Există modele, mai mult sau mai puțin premium, nu dau nume, ia uitați aici, la care haionul electric nu se închide din cheie. La Kia se închide. Și dacă apeși din nou, dacă blochezi, ia uite, deci doar dacă dai drumul la închidere, se blochează, la deschidere se deschide de tot. Acum, ia fiți atenți aici, să dau un pic de zoom, ca să vedeți și voi. Acest butonaș, și nu știu de ce cropează pe senzor, pentru că la video nu poate, a? Mă rog, nu contează. La foto poate, la video nu poate. Observăm butonul de deschidere și butonul are două săgeți, ceea ce înseamnă că dacă tu pornești și după aia îl oprești, următoarea acționare este automat în direcția opusă. Sunt anumite modele la care săgeata aia are o singură direcție și indiferent ce ai apăsa, în aceeași direcție se duce. Bun, asta este o culoare nouă pe Exceed, se numește Lemon Splash. Adică ce era Hulk dacă nu era verde și era galben, nu? De Hulk Smash, Lemon Splash. Altă culoare nouă este Celadon Spirit Green, adică aia din dreapta, uitați și jantele pe 16 și pe 18, iar aici în stânga avem Yucca Steel Grey, care pare a fi un nume de actor de film porno. Dacă ai jantele pe 16, garda la sol rămâne 172 de mm. Dacă ai jantele pe 18, garda la sol crește la 184 de mm. Noi avem aici 184 de mm și vreo 24 de centimetri de gardă la sol aici în bot pentru o bordură. Deci, dacă vreți să urcați bordurile din București, aveți 24 de centimetri. Iar acum hai să-l punem pe Denis mingea de tenis la muncă. Facem testul de fermitate. Ho, doamnelor și domnișoarelor, că nu e la ce vă gândiți dumneavoastră. Acum, testul de fermitate se referă la scaune. De la 65 de centimetri voi da drumul la această minge de tenis. În funcție de cât sare, vedem dacă scaunul este tare sau moale. Sau dacă e springy, așa ca la
modelele Suzuki. Deci dacă ricoșează e tare, dacă se înfundă este moale. Deocamdată avem două referințe, Lexus NX care a fost confortabil și Hyundai Ioniq 5 care era nu la fel de moale precum la NX. Îi dăm drumul și vedem cât de mult sare. Și ochiometric vedem care e mai moale. Pare undeva mai tare decât la NX, dar un pic mai moale decât la Ioniq 5. Singurul model din gama Ceed care are opritoare hidraulice în amortizoare este Exceed și pe puntea față. Asta înseamnă că e un pic mai confortabil. Ce înseamnă asta? Are niște opritoare de cauciuc care se scaldă în lichid hidraulic, iar atunci când ajungi la capătul amortizorului, hâț, Ionuțule, e bine, atunci nu vei mai simți șocul ăla de ajuns la capătul amortizorului. Totodată pe facelift, arcurile față au fost înmuiate cu 7% și pe spate cu 4% pentru un confort ceva mai bun. Și totodată zgomotul pe spate a fost și el îmbunătățit. Bun, ce mai avem nou la capitolul siguranță? Ceed-ul a primise 4 stele pe facelift, 5 stele la facelift. Exceed-ul primește și el 5 stele pentru că au fost îmbunătățite mai toate sistemele de asistență activă. De obicei la facelift cam asta se întâmplă. Tehnologia în domeniul ăsta evoluează destul de repede și Exceed-ul are acum 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP. Mai avem o navigație, sau mă rog, un pilot automat pe navigație și știe limitele de viteză și atunci când ai safe zones încetinește, după aceea accelerează. Chestia asta nu o să fie folosită de prea multă lume. Apoi mai avem Blind Spot Collision Avoidance care lucrează cu Blind Spot Collision Warning, iar acum, dacă tu tragi de volan și ai o mașină în unghiul mort, îți trage înapoi de volan. De fapt, îți trage un pic de volan și frânează roata interioară. Deci dacă trebuie să tragă înapoi către banda din dreapta, îți frânează un pic roata dreapta spate. Destul de interesant. Acum ai vibrații în volan la astfel de sisteme și, evident, multe altele. Și mai e o chestie. Exceed-ul a trecut testul la anul cu 79 de km pe oră. Nu era versiunea plug-in hybrid, era o versiune normală, asta e mai grea. Are undeva la 1600 și ceva de kilograme, aproape 1700. Are aproape 1600, 1500 și ceva de kilograme, 1594 parcă avea. Nu e o mașină ușoară, dar e o mașină economică și care se descurcă bine și pe viraje și pe la testul anului. Ceea ce privește motorizările nu s-au schimbat prea multe. 1.0 120 de cai care trage bine, 1.5 160 de cai care trage și mai bine, niciunul din ele nu consumă mult, diesel nu mai e, 1.6 TGDI 204 cai putere și acum, că și înainte era, și versiunea plug-in hybrid electric vehicle pe care o avem aici, adică același K2 cu injecție directă, care merge pe ciclu Atkinson, care dezvoltă tot 105 cai putere pe la vreo 5700 de rotații pe minut, cuplu maxim 147 Nm la 4000 de rotații pe minut, același motor electric de 61 de cai putere, cu 170 Nm, aceeași baterie de 8,9 kWh pusă în portbagaj. În total, sistemul dezvoltă 141 de cai putere și 265 Nm, aceeași accelerație de 11 secunde până la 100, aceeași viteză maximă de 160 de km pe oră. Cred că e limitată electronic, aceeași cutie de viteze cu dublu ambreiaj și 6 rapoarte, care are aceleași trepte, dacă nu mă înșel, adică undeva, nu știu, la 2000 de ture ai 96 de km pe oră în treapta a 6, ceva de genul. Nu mai intrăm în detalii, aveți celălalt clip al meu și același diametru de bracaj de 10,6 metri. Aveți clipul meu cu celălalt Exceed, dacă vreți mai multe detalii. Pentru cei care nu au văzut celălalt clip, aceasta este o privire de ansamblu cu interiorul. Evident, avem și chestii schimbate și o să intrăm în detaliu. În primul rând, volanul are sigla nouă, cu butuc rotund, în rest subțire, cu decupaje. E un volan exact cum ar trebui să fie, însă acum pielea de pe volan e puțin mai abrazivă, puțin mai rugoasă față de generația trecută. Dacă mă urc în oricare altă Kia, pielea e un pic mai fină. Acum nu știu dacă e faptul că mașina e nouă, are 58 de km, dar am mai condus Kia cu 0 km și nu erau așa. Deci au schimbat pielea de pe volan. Un alt lucru pe care l-au schimbat e melodia. Orice Kia face când o închizi. Ei bine, acum melodia aceea s-a schimbat instrumentul muzical cu care s-a făcut chestia asta, sau mă rog, instrumentele. Ia. Da, e altfel. Tabloul de bord digital, pentru cine îl are, este nou.
Are o rezoluție de 720p, deci HD Ready. E o rezoluție mai mare decât ceea ce oferă sistemul de infotainment, dar nu cu mult mai mare. Acum, avem mai multe tipuri de tablou de bord. Classic, Classic B, Classic C și Dynamic. Și la Dynamic automat ai și turometru. Dacă vrei turometru, să zicem că ești pe modul Eco și vrei turometrul, poți schimba de aici, foarte frumos. Dar arată mai bine. Mie îmi place Classic B, adică ăsta, dar și Dynamic-ul este interesant pentru că îți arată ziua în funcție de ora în care ești. De exemplu, dimineața îți arată răsăritul, seara îți arată apusul, noaptea îți arată cer înstelat și ai și stele căzătoare. Deocamdată mai avem până la apus, încă nu a început apusul, dar probabil la proba de condus tabloul de bord va fi cu apus. În ceea ce privește informațiile, ele sunt aceleași precum la orice altă Kia. Ia? 0,7. Ăsta este consum. Și de la ultima plimbare 0,0 la 100 de kilometri. Altă dotare pe care mașina asta nu o are este sistemul de sonorizare premium JBL, care după mine merită banii, costă câteva sute de euro, dar merită cu vârf și îndesat. Ce e nou la Exceed? Avem așa, USB-A pentru conectivitate, Apple CarPlay și Android Auto cu fir, USB-C pentru încărcare și USB-C în spate. Acum am pus și USB-C cu fast charging, deci dacă vreți să încărcați telefonul mai repede, aveți USB-C cu fast charging, priză de 12 și aici avem wireless charging. Uite aici avem wireless charging. Cam atât. În rest, pe aici e neschimbat, climatizarea e neschimbată, scurtăturile pentru sistemul de infotainment sunt neschimbate, aici e neschimbat, avem două suporturi de pahare de dimensiuni diferite, aici Denis se plimbă, aici Denis stă fix și cotiera care este aceeași, destul de moale, materialele, am spus, sunt cam aceleași, cotiere destul de încăpătoare, dacă vreți totuși să vedeți materiale moale, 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 tare, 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 piano black. Cam astea sunt materialele din interiorul Exceed-ului. Pe cine interesează, avem și cameră de marșalier, de o rezoluție, eu zic că destul de ok, cu două unghiuri, nu prea ai cum să dai greș cu așa ceva. Rezoluția putea fi mai bună, dar e ok, cu indicatoare dinamice, deci o cameră decentă. În lateral avem Lane Keep Assist, Blind Spot Warning, SP Off, oprirea încărcării dacă vrei așa ceva. Asta dacă, spre exemplu, vrei să o încarci atunci când tariful e mic, hold pentru portbagaj și pentru rezervor și înălțimea farurilor, luminositatea tabloului de bord. Și acum hai să vedem sistemul de infotainment, 10,25 inch, răspunde bine, unul dintre cele mai bune sisteme. Am intrat în detaliu la atâtea modele Kia, nu o să intrăm neapărat în detaliu acum. Aveți și clipul meu cu celălalt Exceed. Ce avem aici? 12 km cu 41% baterie, nu pare mult, însă țineți minte un singur lucru, pe la 25% intră în modul hibrid, deci 12 km sunt de fapt 16% baterie sau hai 20% baterie, cam așa sunt 12 km la cum calculează. Intră în modul hibrid. În momentul în care se descarcă bateria, plug-in hybrid, mașina devine full hybrid, nu devine termică 100%. Gestionarea încărcării, dacă vrei asta și condus eco. Și spune așa, și istoric, ia să vedem. Deci cam acestea au fost consumurile. Asta, 24/08/2022, este atunci când mașina a ieșit de pe poarta fabricii, cu consum de 10,9. În rest, astea sunt consumurile de astăzi, să zicem așa. Mai avem hartă, că avem navigație, Quiet Mode, în care volumul e până la 25 din 71 sau cât are Kia, modul Valet, Kia Live, Kia Connect, Kia Connect e aplicația, Kia Live sunt informațiile în timp real despre trafic și alte chestii. Apple CarPlay, Android Auto avem, o să-l arătăm imediat, media și alte asemenea. Intrăm și la setări, avem setări pentru afișaj, avem temă și layout, atât pentru ecranul ăsta cât și pentru tabloul de bord. Tema panourilor de bord le aveți aici, frumos. Mergem la autovehicul, aici avem setările pentru sistemele de siguranță, setări eco, panou de bord, ce v-am arătat mai devreme, setări climatizare, setări scaun, setări lumini, inclusiv lumina ambientală, dar nu e lumina ambientală cu LED, confort, portieră și așa mai departe. Haionul electric, viteza haionului electric, cât de mult să se deschidă și dacă nu mă înșel poți dezactiva cu totul haionul electric, haion inteligent. Dacă te apropii de
haion cu cheia în buzunar, mașina fiind încuiată și stai 5 secunde în spatele ei, portbagajul se va deschide, așa e la orice Hyundai, Kia, Genesis care are acest sistem. Și încheiem cu Apple CarPlay și Android Auto pe care le poți activa fie de aici, fie să programezi pe butonul de steluță. Ia uite, full screen, răspunde bine, rezoluție bună, n-ai niciun stres. Un Apple CarPlay așa cum a vrut mama lui să-l facă. În spate, nu mai intrăm în detaliu, aveți clipul celălalt, probabil l-ați văzut sau probabil nu. Spațiu e suficient, bancheta e destul de confortabilă, ai și cotieră, ai de toate. Bun, hai să plecăm la drum cu Kia Exceed Plug-in Hybrid. Am impresia că data viitoare nu v-am arătat cum merge pe modul electric. Ce e mișto e că se simte cum schimbă treptele. Viteza maximă e 120 de km pe oră în modul electric și acum suntem în modul hibrid. Dar o trecem pe auto ca să facă ea trecerea între electric și termic hibrid, cum vreți să-i spuneți. Care e faza între că ea merge pe electric oricum când e pe hibrid, dar e mai bine să o lași pe ea să facă, pentru că ea îți va consuma mai mult în modul hibrid și poate tu vrei să ajungi acasă cu bateria goală și ea nu o să fie cu bateria goală când ajungi acasă. Și atunci ai consumat mai multă benzină decât ai vrut. Așa că mai bine o lași pe modul auto și ea eficientizează tot procesul ăsta și te lasă să mergi mai bine, să zicem așa, mai eficient. Și dacă treci pe sport, se schimbă în modul sport. Tu pe modul eco ai 3 submoduri: HEV, adică hibrid, EV, adică electric și modul auto. Și acum pe auto ea merge pe modul EV. Scaunul, la fel, vizibilitatea la fel de bună și în față și în spate. Bine, în spate montantul ce te cam deranjează puțin, dar nu e mare scofală. Poziția la volan bună ca de obicei. Scaunul încălzit și volanul încălzit la modelele Hyundai Kia îți arde pielea de pe tine. Atât de eficiente sunt. Mamă, dacă e iarnă și ți-e frig și te duci într-un interior de Kia cu scaun, volan încălzit, te bucuri de nu mai poți. Și uite, acum mergem pe electric liniștit. Nici nu trebuie să-i dai mult în gură, că mașina are suficient de multă putere, are suficient de mult cuplu, poate să miște mașina fără nicio problemă. Dacă vrei să te duci să vezi aici, să vedem FEV și vezi aici 9 km, 35% baterie, dar intră în modul hibrid. În modul full hibrid consumul mașinii e undeva la 4,5-5. La 4,5-5. Poziția la volan am zis că e bună. Volanul e subțirel cu decupaje, exact cum ar trebui să fie. Singura chestie e, am condus Mazda aia MX-30 cu padele. La fiecare frână eram frână de motor să fac regenerare și am rămas cu reflexul ăsta în minte. Cu toate că a trecut ceva timp de când am condus MX-30. Comportamentul rutier a rămas la fel de bun. Exceed-ul chiar se conduce fain rău de tot. Nu are mult ruliu, direcția e precisă, e rapidă, puntea față e ok, puntea spate urmează mașina. Eu știu, cu jantele, uite acum mi-a vibrat și în volan, cu jantele de 18, ai zice că ai avea și mai multă aderență decât cu alea de 16, eu tot cu alea de 16 aș merge. Tot mi se pare că e mașina mai confortabilă față de alea de 16, asta mi-aduc aminte foarte bine. Mașina se simțea într-adevăr un pic mai moale. Ce e mișto este că simți șoseaua subtile. Asta e mișto la mașină, nu te izolează 100%, însă acum simți mai ok. Off, gata. Lane keep assist off, mai ales aici pe drumurile astea. Simți un pic mai mult șoseaua. Uite, intri, limita e destul de târzie. Acum a intrat motorul termic. Ce vreau eu să spun este că motorul termic rămâne pornit o scurtă perioadă și dacă mergi pe pilot automat, să zicem, mergi cu 80, ai mașini în fața care frânează, accelerează, atunci va menține motorul termic pornit și va merge în modul hibrid, chiar dacă tu ai niște baterie. Ca să nu mai trebuie să pornească motorul, să luprească, să pornească, pentru că știe și mașina, nu e neapărat un lucru sănătos acest lucru. În general, în total, 141 de cai putere sunt mai mulți decât suficienți. Am condus Ioniq plug-in, am condus vechiul Exceed. Nu ai nevoie de mai mult
și viteza maximă e 150 de km pe oră, în moment în care tu o să ai undeva la 3000 și un pic, 3300-3400 de rotații pe minut în treapta a 6-a, în sensul că mașina ar putea să ducă un picuț mai mult, dar parcă nici Kia nu vrea să consume mult, s-ar tura mult motorul și nici mașina, adică nici motorul nu poate. 105 cai putere pe o astfel de caroserie, cu o astfel de cutie, treptele un pic lunguiețe pentru o benzinară, adică mai mult de 4000 de ture între așa, nu s-ar putea oricum duce. Nu cred că ar mai putea să tragă după ea, știi? Nici cuplul ăla nu e mare. Pentru că la viteză mare te bazezi exclusiv pe, mă rog, exclusiv, te bazezi pe puterea de benzină și pe cuplu combinat la de 265. Dar dacă nu mai poate motorul electric, la viteze mari motorul electric nu te mai ajută, așa mult că devine foarte ineficient, mai eficient să mergi doar pe benzină. Ei bine, atunci de asta au păstrat viteza mică, dictată de motorul termic. Per total a rămas aceeași mașină. Apropo, decibelmetru mi-a scos 61. 61 la 80 la oră e o valoare foarte bună. E o valoare foarte, foarte bună pentru o mașină din această clasă. Cred că e la nivel de Sportage, plug-in hybrid, pe undeva pe acolo. Chiele sunt bine antifonate, mai bine decât sunt Hyundai-urile, spre exemplu. Au mai mult material fonoabsorbant, de asta sunt și un pic mai scumpe. Deci cam asta e mașina. Pedala de frână o simți. Deci prima parte a cursei, frânare regenerativă. Op. Și după aceea intră frânarea normală. Trecerea uneori poate fi un pic bruscă, un pic anevoioasă, dar te obișnuiești. După un timp te obișnuiești. Dacă vreți să... Hai să vedem. Deci suntem în modul auto. Suntem pe electric, vreau să fac o depășire, semnalizez de depășire, kickdown. S-a dus. Dublu ambreiajul ăsta nu e chiar cel mai rapid, dar mașina se folosește de toate resursele pe care le are să-ți ofere. Uite, mi-a crescut consumul la 0,8. Aoleu, nu e bine. Și asta pe modul auto. Pe modul hibrid răspunde la fel, pe modul electric răspunde la fel. Dacă îi dai kickdown, intră termicul. Dacă o treci pe modul sport, treci pe sport. Așa. Atunci răspunsul la pedală e mult îmbunătățit și în comunicatul de la Kia se spune că răspunsul la pedală e îmbunătățit și cutia trece pe un mod din ăsta mai sport. Dacă vrei să o treci pe manual, ia să vedem. A 5-a și-a schimbat, a 4-a și-a schimbat, a 3-a și-a schimbat. Dacă îi dai pe manual și mașina e pregătită, răspunde mai bine pe retrogradare decât pe urcare cutia. E ceva. E ceva, ia să vedem. Problema e alta. Tu ești între a 5-a, da? Îți zice să dai a 6-a. Dacă tu îi dai retrogradare, îi dai a 4-a, rămâne tot cu săgeata cu a 6-a. Și tu nu știi în ce treaptă ești. A 3-a, suntem acum, spune tot să-i dai a 6-a, dar tu nu știi până câta ești, până când ajungi între a 6-a. Mă rog, se întâmplă și chestii din astea. Ce-i drept, mașina nu îți oferă. Uite, mi-a crescut consumul la 2,4 și cel total la 1 litru. Mașina asta nu e făcută ca să... Uite cum semnalizează. Da, semnalizările sunt foarte puternice. Mașina nu e făcută, nu e mașină de fugă. Dacă tu vrei să mergi economic cu ea, e mișto. Pur și simplu, e o mașină mișto. Economic, pe electric, cu volanul subțire, pe sport se mai întărește un pic volanul, a tot. Degeaba. Opa, a pornit motorul. Asta pe manual, de asta a pornit motorul. Că n-am mai avut ce treaptă să schimbe. Bun, acum suntem pe DN, avem vreo 80 de km pe oră. Vreau să vă... Uitați-vă cât de mișto se vede apusul în tablou ăsta de bord. Deci îți ia atenția de la șosea, pentru că e mult mai mișto apusul ăsta din tabloul de bord de la Kia Exit decât apusul pe care îl avem noi pe DN la ora asta. Ora 17 și 14 minute. Că e cu o oră înainte. A rămas la ora veche. E mult mai mișto și noaptea, deci nu știu, ok, e amuzant că e atât de plăcut. Avem 2 km autonomie, hai să punem așa. Tempomat adaptiv, lane following, hai să vedem ce se întâmplă. Ia să vedem. Ia virajul foarte bine, hai să ne pregătim să intervenim dacă este cazul.
Direcția este rezistivă, nu e capacitivă. Țineți mâinile pe volan, le țin aproape de volan, virajul se ia foarte bine, pilotul automat răspunde bine, nu te bruschează așa mult. Cred că e cu o generație totuși în urma lui Ioniq 5, ia să vedem ce se întâmplă. Activăm și lane keep assist-ul, că îmi trebuie. Așa l-am activat, pentru că poți să ai lane following, dar fără lane keep assist. La Ioniq 5, când se dezactiva sistemul, mergeai pe lane keep assist și te ținea totuși în bandă. Ia să vedem ce se întâmplă. Țineți mâinile pe volan. Ia, asistența a benzii anulată. Și te ține lane keep-ul. Te ține. Te ține. Țineți mâinile pe volan. Te ține. Deci pare să fie... Ia să vedem lane keep-ul. Te ține. Îți vibrează și volanul. La Ioniq 5, da, părea cu jumătate de generație mai nou sistemul. Dar și asta merge bine, că alte sisteme te lasă, mai țineți minte clipul ăla cu Peugeot, ăla cu sticla. E fix același lucru. Dar la Kia te ajută. Dacă adormi la volan, mașina bipăi, va face, va trece, te va trezi. Asta e un lucru bun. Cu toate astea, na, hai să punem mâinile pe volan să preluăm controlul. Gata, mă! Și după un timp se oprește. Gata. Ăsta a fost episodul cu Kia Exceed 2023 Facelift Plug-in Hybrid, echipare Vision aproape full. Vreau să aud părerea voastră în comentarii. Ce părere aveți despre Exceed, cum vi se pare? Vă spun sincer, e peste T-Roc, peste Kamiq, se apropie de... sau nu că se apropie, e acolo cap la cap cu Mazda CX-30. E una dintre cele mai bune mașini din clasă, consumă și puțin, deocamdată am 1 litru la sută. Uite, acum, că mi-a sunat telefonul. Ia. A trecut, da, 0 km, la 15% a trecut pe modul hibrid. Acum mergem în modul hibrid și hai să vedem cât ar consuma. De fapt nici nu mai avem timp, o să spun eu cât consumă, undeva la 5 consumă cu bateria descărcată pe modul hibrid. Deci nu te lasă cu mai jos de 15% și vei merge cu între 3, 4, 2% și 15% în funcție de cum se încarcă modul hibrid. Hai, ne auzim în comentarii, vă pup, grupul de Telegram cu abonații în descriere. Nu uitați și de alte linkuri pe care le avem în descriere. Eu am fost Luci Popa, mulțumesc că mă urmăriți, sunteți cea mai tare comunitate. Vă iubesc!